Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit! Sper că sunteți cu toții bine și haideți să vedem ce vor să ne spună cărțile de această dată pentru voi, pentru cine rezonează atât de mult aceste etalări ale mele și mai ales cea de astăzi. Pentru că în momentul în care am pus mâna pe cărți mi-a ieșit acest 7 de spade. Sper că situația voastră este una bună, dar cred că aici o parte din voi deja aveți destul de multe probleme în relație și chiar este posibil să simțiți nevoia de evadare de persoane, de evadare de probleme, de evadare de situații, de evadare din toate punctele de vedere, măcar pentru câteva ore, dacă nu pentru mai mult timp, pentru că cumva aveți impresia, și nu cred că este doar impresia în anumite cazuri, că această persoană la care voi vă gândiți atât de mult este o persoană căreia parcă îi place să vă facă rău. Să văd exact ce iasă în această etalare, dar cu siguranță această persoană este o persoană care cumva în momentul în care vă vede supărat sau supărată îi și place. Da? E ca și cum o simte ca pe o răzbunare, să spunem, chiar și pentru cea mai banală greșeală, dacă putem să o numim greșeală. Bun. Sau poate pentru o glumă pe care n-a înțeles-o. Hai să vedem exact ce vor să ne spună cărțile pe ziua de astăzi pentru voi. Opa, țin eu cărțile invers și nu înțelegeam de ce sunt invers. Ok. Aici văd că începem cu zodiile de apă, dar bineînțeles o să vedem, da, avem și zodii de foc. Da, avem zodiile de foc fără niciun fel de problemă. Ok, și văd că avem și zodii de aer. Și să vedem și rezultatul în cazul vostru. O să mut camera că se pare că nu se văd foarte bine cărțile. Aici, așa cum am spus de la început, nu văd ca situația voastră să fie o situație foarte drăguță. Eu cred că voi, în legătură cu această persoană, v-ați văzut ca și formând o relație, ați avut foarte mare încredere în această persoană. În unele situații poate chiar ați și format o familie cu această persoană, însă în acest moment voi nu sunteți o familie fericită lângă această persoană în situația actuală, indiferent dacă sunteți sau nu sunteți căsătoriți sau căsătorite cu această persoană, dacă sunteți doar de câteva luni cu această persoană, voi în momentul în care ați cunoscut această persoană, v-ați făcut foarte multe iluzii, v-ați dorit stabilitate, v-ați dorit ca lucrurile să funcționeze. Poate că ați mai fost căsătorit sau căsătorită și înainte, lucrurile nu au funcționat și de această dată ați vrut ca lucrurile să meargă într-o anumită direcție. Ați ținut cu tot din adinsul ca lucrurile să nu se mai repete, ca lucrurile să meargă pe un drum normal. Ceea ce este, bineînțeles, corect gândit. Însă, ce nu ați luat voi în calcul, faptul că această persoană nu a fost suficient de pregătit sau pregătită pentru această relație. Aș putea să spun că nu a fost încă suficient de copt sau de coaptă pentru a forma o familie, chiar dacă poate și înainte a mai avut o familie sau nu, depinde acum de la situație la situație. Asta nu înseamnă că această persoană și-a învățat lecția, asta nu înseamnă că această persoană nu a mai repetat greșelile pe care le-a repetat și le-a făcut și înainte, da? Deci
a mers pe premiza că dacă tot voi vă doriți atât de mult, de ce să nu profite de această situație, dar nu că să își și asume anumite responsabilități față de voi. Pentru că mie aici mi este foarte clar că responsabilitățile din partea acestei persoane s-au lăsat de dorit. Se poate întâmpla să nu fi ajuns, să zicem, la o situație concretă cu această persoană, poate chiar nici nu v-ați mutat împreună, sperați în continuare să vă mutați împreună cu această persoană, ați văzut că timpul trece, dar parcă această persoană nu face pași și, într-adevăr, nu are în acest moment de gând să facă pașii necesari, pentru că, așa cum am spus, este o persoană destul de imatură, o persoană care nu își dorește să își asume în momentul actual anumite responsabilități. Aici este bine să fiți destul de atenți sau atente. De ce? Pentru că această persoană este genul de persoană care nu neapărat că vine și vă lovește, că asta ar fi cireașa de pe tort. Da, și nu zic că nu sunt și astfel de situații, doar că este genul de persoană care știe cum să vă strice orice emoție pe care voi o simțiți, indiferent sub ce formă este emoția respectivă. Este genul de persoană parcă, și deja voi ați simțit treaba asta, că această persoană parcă vă face rău cu intenție. Și da, într-adevăr, vă face acest rău cu intenție pentru că este acel stil de persoană căreia îi place să vadă persoana din jurul său suferind. Această persoană cu necazul altora se hrănește. Această persoană este genul de persoană care în permanență își dorește să spargă case, în permanență își dorește să fure, de exemplu, în permanență își dorește să vadă rău altor persoane. Aici nu vorbim doar despre faptul că își dorește să vadă rău la persoanele străine. Nu, această persoană procedează la fel inclusiv cu propria sa familie sau cu propriile sale rude. Să nu vă fie de mirare dacă observați că foarte multă lume a dat deoparte această persoană, nu mai vorbește sau nu se mai salută sau lucruri de acest gen, nu pentru că nu și-ar fi dorit alte persoane să stea în preajma acestei persoane, ci pentru că și-au dat seama că este o persoană destul de bârfitoare, este o persoană rău intenționată cu toată lumea. Această persoană se consideră a fi cea mai bună persoană de pe pământ, dar și toți restul de pe planetă sunt răi, doar această persoană este bună. Da? Așa se vede această persoană. N-ar fi nimic exclus ca această persoană să zică, vai, dar mă duc la biserică, dar țin posturi, dar fac nu mai știu eu ce, mă duc în pelerinaje, mai fac nu știu ce alte lucruri, da? Care țin de biserică. Dar de fapt această persoană face lucrurile respective de fațadă, pentru că este posibil chiar poate să sesizați că dacă mergeți la biserică cu această persoană, poate nu știe să se închine, poate nu știe să se pună în genunchi sau poate nu vrea, da? Nu vede biserica ca pe o iertare a păcatelor, ci o vede ca pe cum să se afișeze în fața lumii pentru ca să dea bine, să arate că toate relele care se întâmplă din cauza altora, dar nu din cauza ei sau al lui. Deci aici, această persoană, aș putea să vă spun că este o persoană destul de periculoasă, o persoană care se hrănește din răul altora, indiferent că vorbim despre soție, copii, rude, prieteni, cunoștințe și așa mai departe, o să vedeți că este genul de persoană care este destul de mult nebăgat sau nebăgată în seamă și dacă stați să analizați și dacă stați de vorbă cu alte persoane,
hai că să spunem, o persoană se poate întâmpla să aibă ceva împotriva ei sau al lui, pentru că este ceva normal. Dar aici nu vorbim despre o singură persoană, vorbim despre rude, vorbim poate despre copiii acestei persoane, vorbim despre poate o altă familie cu care a fost această persoană, vorbim despre poate despre vecini, poate despre alte persoane care în mod normal se pot considera destul de apropiate, dar inclusiv persoanele respective au dat la o parte această persoană. De ce? Pentru că este genul de persoană care vrea rău. De ce? Pentru că se hrănește cu acest rău. În momentul în care voi mergeți la această persoană și îi spuneți, păi mie mi s-a întâmplat lucrul respectiv mai puțin plăcut, această persoană radiază de fericire. În momentul în care îi spuneți că aveți un succes în ceva, stați liniștită sau liniștit că are grijă să vă spună ceva încât să vă strice entuziasmul. Și de aici vă puteți da seama de gândirea acestei persoane în legătură cu voi și în legătură inclusiv cu persoanele din jurul vostru. Poate că alte persoane deja v-au spus toate lucrurile acestea, dar poate că nu ați vrut să le băgați în seamă, ați vrut să dați o oarecare credibilitate acestei persoane, însă, ce să vezi, nu aveți cui. Deci mare grijă în legătură cu această persoană. N-ar mai fi nimic exclus aici ca această persoană să fie căsătorită și chiar să vă ascundă acest lucru. Se poate întâmpla ca fizic să fi despărțit de o anumită persoană, dar în acte să mai fi rămas cu persoana respectivă sau invers, poate s-au despărțit în acte, dar se mai întâlnesc din când în când, da? Deci poate sau poate chiar locuiesc împreună. Cine știe și din acest motiv pe voi vă tot amână și zice, las că mai așteptăm puțin, las că nu ne mutăm acum, lasă că nu știu ce, da? Aveți mare grijă pentru că această persoană este o persoană destul de falsă. Pe lângă asta, așa cum am spus, această persoană își vede doar propriul interes și cum să acumuleze mai multe bogății pe parte materială. Și dacă găsește persoana de la care să achiziționeze aceste lucruri, de ce să nu o facă? N-ar fi nimic exclus să o facă inclusiv prin furt, așa cum spuneam mai devreme. S-ar putea să observați că vă lipsesc anumite bijuterii din casă sau anumite obiecte, indiferent dacă de o valoare mai mare sau mai mică. Și să nu înțelegeți cine le-a luat, se poate întâmpla să dați vina când pe unul, când pe celălalt, dar nici de cum pe această persoană. De ce? Pentru că această persoană este atât de hoață, atât de prefăcută, atât de asta încât să știe cum să se poarte, încât să nu vă gândiți sub nicio formă că ar putea să vă fure lucrul respectiv. Pentru că dacă v-ați dat seama, automat ați îndepărta această persoană, nu ați mai ține cont de sentimente sau lucruri de această natură. În permanență această persoană simte nevoia de a se apăra, se simte o victimă, este o persoană destul de perseverentă, dar care își impune zidurile personale. Din punct de vedere sentimental, această persoană nu vrea să pună sentimente și se detașează foarte ușor din punct de vedere sentimental de orice altă persoană. Aici nu vorbim numai din punct de vedere sentimental față de persoana iubită, cât putem vorbi inclusiv, așa cum am spus, inclusiv de copii. Nu contează dacă este femeie sau bărbat. Această persoană nu cred că are acele instincte materne dezvoltate. Posibil că în copilăria sa poate că a suferit anumite abuzuri, poate că a suferit anumite lucruri mai neplăcute, poate s-a căsătorit de la o vârstă destul de fragedă, cine știe, nu se știe, însă aveți mare grijă pentru că nu este persoana potrivită pentru voi. Dacă voi, într-adevăr, vreți să vă încăpățânați și să țineți de această persoană cu dinții, să vină la voi, să vă căsătoriți, să vă mutați împreună, da, la un moment dat se poate întâmpla o astfel de situație, dar din toată treaba tot voi veți avea de suferit. Dacă sunteți căsătorite cu o altă persoană, dar a intrat această persoană în viața voastră, un pic de atenție, nu dați cu piciorul mariajului pentru această persoană, pentru că mai apoi veți regreta. Dar, bineînțeles,
această situație depinde doar de fiecare dintre voi. Pe lângă asta, așa cum am început etalarea și am zis că în momentul actual situația voastră ca și căsătorie, ca și cuplu, este una destul de dezastruoasă, nu este o situație prea plăcută pentru că mi-a apărut acea sabie, da? Dacă toată situația asta se întâmplă din cauza acestei persoane, este bine să puneți punct cu această persoană și să vă vedeți de căsătoria voastră, pentru că, așa cum am spus, mai târziu s-ar putea să aveți mai mult de pierdut, dar depinde de fiecare dintre voi de deciziile pe care le luați, pentru că nimeni nu vă poate spune ce să faceți, când să faceți, cum să faceți. Țineți cont, este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor și nu pentru toată lumea poate să aibă același final. Pentru cei care doriți o etalare privată, vă aștept la o etalare privată, bineînțeles contra cost, iar și de contactat găsiți în descrierea videoclipului număr de telefon și e-mail unde mă puteți contacta. Eu cam atât am avut de spus pentru voi astăzi, vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă. La revedere!